Președintele PLDM Vlad Filat a vizitat raionul Briceni. Primul popas a fost făcut în satul Grimăncăuți, unde liderul PLDM a vizitat întreprinderea Vicmar Agro, specializată în pepinierit, creșterea și comercializarea fructelor. Ulterior, Vlad Filat a vizitat și șantierul de construcție a drumului național L20, care face legătura dintre punctul vamal Grimăncăuți-Văscăuți și satul Grimăncăuți, cu o lungime de 7,5 km și lățimea de 6,5 metri. De asemenea, Vlad Filat a vizitat și grădinița din satul Grimăncăuți. Prim-ministrul Iurie Leanca a avut o întâlnire neformală cu participanții din acest an la Tabăra Dor. La discuții au participat peste 100 de copii moldoveni din 13 țări: Franța, Italia, Portugalia, Grecia, România, Irlanda, Kazahstan, Canada, Spania, Ucraina, Marea Britanie, Irlanda și Republica Moldova. Mă bucur foarte mult să vă salut de nou aici acasă, pe cei care au participat anul trecut, să vă salut cu ocazia revenirii la Tabăra Dor, pe cei care, și sunt majoritatea dintre voi, care nu au participat anul trecut, dar sunteți acum participanți activi la ediția a doua acestei inițiative minunate, care se numește Dor. Vă salut călduros, înțeleg că deja v-ați acomodat de minune aici, la Costești. Zona este fascinantă și lac aveți și toate condițiile și știu că vă simțiți bine. Și știu că nu doar vă simțiți bine, dar aveți și ocazia să deprindeți lucruri foarte bune, aveți ocazia să vă manifestați talentele, aveți ocazia să vă plonjați sau să vă intați în acest spațiu al limbii române, al tradițiilor noastre, al bucătăriei noastre. Deci, eu înțeleg că începutul este foarte bun și sunt convins că zilele care au rămas până la extrarea acestui program o să vă simțiți foarte și foarte bine. Copiii repartizați în 5 echipe, haiducii, voievozii, codrenii, lăutarii și dacii, s-au întrecut la adresat întrebări premierului. Mai mult, ei au simulat o ședință a legislativului cu 101 de participanți, care pe rând au ieșit la microfon. Cele mai multe întrebări au vizat situația moldovenilor plecați în străinătate și avantajele ce i-ar putea reîntoarce acasă. În acest context, Iurie Leanca a precizat că executivul își intensifică forțele pentru a reduce birocrația și pentru a oferi oamenilor școli, grădinițe, spitale și drumuri bune, dar și locuri de muncă bine plătite. Anul acesta sunteți într-un număr de 101, dacă nu mă înșel, da? Anul trecut numărul dumneavoastră coincidea în linii mari cu numărul membrilor guvernului. Anul acesta colegii de la birou special au ajuns la 101 ca să coincidă cu numărul celor care sunt în Parlament. Acolo sunt 101 și aici sunteți 101. La final, șeful executivului a fost invitat să danseze Hora Dor, o tradiție matinală în cadrul acestei tabere, dar nu înainte de a face poze. Săptămâna trecută, Biroul pentru Relații cu Diaspora a lansat cea de-a doua ediție a taberei de vară DOR, destinată copiilor din diaspora. Programul DOR, Diaspora, Origini, Reveniri, este o inițiativă a Guvernului de la Chișinău, desfășurată sub patronajul prim-ministrului Iurie Leanca, începând cu anul 2013. Programul își propune să consolideze legăturile emoționale, culturale și de identitate ale copiilor din diaspora cu țara de origine, Republica Moldova. Un târg cu produse din Republica Moldova va fi organizat la București în luna septembrie. Acțiunea se va desfășura în scoarul Ministerului Agriculturii și are drept scop promovarea produselor moldovenești. Despre aceasta a anunțat Daniel Constantin, ministrul Agriculturii și Dezvoltării Rurale din România, în cadrul unui interviu acordat Agerpres. Citez: am inițiat dialogul dintre producătorii moldoveni de legume și fructe și hipermarketurile românești pentru a facilita preluarea unei părți din producția moldovenească pe piața românească. Primul transport de struguri de masă din Republica Moldova a sosit deja în România. Nu vorbim de cantități mari, dar este un început concret. În septembrie vom organiza în curtea Ministerului Agriculturii un târg cu produse din Republica Moldova cu scopul de a promova produsele moldovenești. Încheie citatul, a declarat ministrul român.
În noaptea de 24 spre 25 august la ora 22, sediul Organizației Teritoriale Fălești al Partidului Liberal Democrat din Moldova a fost vandalizat. Persoane necunoscute au aruncat cu ouă în geamurile și fațada sediului, murdărind pereții clădirii. Conducerea Organizației Teritoriale Fălești a PLDM a adresat un demers organelor de drept în care a solicitat examinarea cazului, identificarea autorilor și pedepsirea lor conform legislației în vigoare. De asemenea, organelor de poliție le-au fost prezentate imaginile surprinse de camera de luat vedere instalată pe fațada clădirii. Poliția investighează cazul. Ploile și vântul înregistrate duminică seara au adus pagube în satul Cotujenii Mari, raionul Șoldănești. Potrivit Serviciului Situațiilor Excepționale, vântul a deteriorat acoperișurile a 20 de case din localitate, fiind smulse circa 100 de foi de ardezie. În același timp, mai multe localități au rămas fără energie electrică. Mai mult, două depozite de cereale, dar și o moară au rămas cu acoperișurile distruse. Aici, peste 100 de metri pătrați de țiglă metalică a fost dărâmată. Alte pagube și suma acestora urmează să fie estimate de către comisiile pentru situații excepționale locale. Noaptea trecută, vântul a dus și la deconectarea parțială de la energie electrică în 8 localități din 6 raioane, precum Anenii Noi, Căușeni, Hâncești, Ialoveni, Orhei și Ștefan Vodă. Serviciul Protecției Civile și Situațiilor Excepționale monitorizează în toată țara situația din urma ploilor. Un accident rutier cu implicarea unui troleibus și a unui autoturism de marca Mercedes a avut loc în zona Universității Pedagogice de Stat Ion Creangă. Deși aparent șoferul troleibuzului ar fi deținut cea mai mare parte din vină, fiind cel ce nu a reușit să frâneze lovind din spate autoturismul, controlorii ce se aflau în această unitate de transport sunt de o altă părere. Aceștia afirmă că șoferul Mercedesului a mai fost observat în acțiuni similare, provocând astfel de accidente intenționat pentru a cere ulterior despăgubiri. Nici o persoană nu a solicitat intervenția medicală. La fața locului a intervenit un echipaj de poliție ce se deplasa prin apropiere și care urmează să stabilească toate circumstanțele producerii accidentului. Mai bine de 50 de soiuri timpurii de struguri de masă au fost expuse duminică la Cimișlia, în cadrul celei de-a doua ediție a Festivalului Strugurelui. Evenimentul a adunat fermieri din 17 raioane, dar și oaspeți din România, Statele Unite ale Americii și Franța. Prim-ministrul Iurie Leanca a vizitat standurile și a discutat cu viticultorii despre recoltă, dar și despre problemele și realizările privind exportul produselor. Fermierii s-au arătat mulțumiți de felul în care decurge afacerea lor, făcând referire și la prețul de export. Nu există un alt produs decât strugurile și vinul, bineînțeles, care să ne reprezinte mai bine ființa noastră, care să reprezinte istoria, prezentul și, sunt convins, viitorul nostru. La festival au participat de asemenea producători de utilaje și ambalaje, savanți, meșteri populari și colective artistice. În cadrul evenimentului au fost organizate expoziții, degustări și diverse concursuri. Festivalul Strugurelui este organizat de Ministerul Agriculturii și Industriei Alimentare, Asociația Producătorilor și Exportatorilor de Struguri din Moldova și Administrația Raionului Cimișlia.